bună ziua și vă salut, dragi prieteni. Mă bucur că suntem din nou împreună. Este o perioadă extrem de tulburată și plină de minciuni și plină de manipulări și plină de nerealități. Cum scriam la un moment dat la mine pe Facebook în ziua de astăzi, minciuna este cel mai respectat adevăr. Este totul o minciună, e totul o manipulație. Nu mai știi, tot ce scrie în ziare sunt manipulații și sunt minciuni. Tot ce se arată de la știri și peste tot sunt. Văd că am văzut că și cei care transmit pe la Radio România de aici, la Washington, transmit numai stil distorsionate, numai stil eronate, numai minciuni, nu știu, le fac intenționat sau le citesc și prin presa de pe aici, că și pe aici presa toată minte. Se minte peste tot. Deci nu mai există nu mai există o presa nu mai informează oamenii, ei doar manipulează. Deci tot ce este presă în lume în ziua de astăzi este doar o manipulație. Nu mai este o informație. Le dă informații mutilate ca să poată să ducă oamenii acolo unde vrea. Și în ziua de astăzi, acum, ce se întâmplă în America, este totul îndreptat, este totul politic îndreptat împotriva lui Trump, președintele de acum, pentru că el este, nu e de acord, vrea să oprească corupția de aici, vrea să oprească tot felul de afaceri necinstite făcute de unii oameni bogați, se împotrivește a ceea ce este neregulă și ceea ce este defavoarea Americii și e sub lucru care supără și pe toți cei de aici, oamenii super bogați de aici care fac afaceri nu neapărat sunt corecte. Îi supără și pe europeni. Am văzut acum mai nou că Trump își retrage armata din Germania pentru ce a ține acolo să cheltuiască o grămadă de bani în Germania când nu are niciun sens. Sigur că la nimeni le convine să fie acolo americanii pentru că americanii cheltuiesc bani acolo, cumpără una, cumpără alta, cumpără mâncare, își cheltuiesc acolo și americanii mai și plătesc chirii sau ce plătesc pentru soldat, le convine la nemți. Acum, lucram nu-i mai convine pentru că nu mai vrea să mai aibă cheltuieri acolo care nu fac sens. Nu vine Rusia peste Germania, acum nu este nicio amenințare de război. La nemți nu le convine și îl critică și ăștia pe Trump, chinezii îl critică, nemții îl critică, nu mai știu cine nu mai place, deci toată lumea nu-i place că Trump are grijă de țara lui, fără să facă niciun rău la nimeni, sigur, la WHO sau cum se cheamă asta, al sănătății, Institutul Mondial sau cum se cheamă al sănătății, care și acolo sunt tot niște corupți și niște mincinoși, au ascuns virusul pe loc, iau după spusele lui Trump și spusele președinției de aici, ăștia nu au spus că virusul nu e periculos, nu este nimic, ăla fiind, președintele fiind omul chinezilor și sigur că nu le mai dă bani și sigur că lumea care nu știe ce este în spate, de ce Trump nu-i mai dă bani, așa că Trump le dădea America, le dădea, îți pare 450 de milioane în timp ce le dădea anual, în timp ce chinezii, o țară de 4-5 ori mai ca America, le dădea doar 18 milioane. Și o chestie foarte necinstită și Trump s-a retras de acolo, lucru care îl critică. Deci toate critiquele împotriva lui Trump sunt toate niște minciuni, niște adevăruri. Nu că aș fi eu trumpist, cum să mai zic, cum se vorbește, se adresează cei care sunt cu Trump. Nu sunt cu nimeni, sunt cu onestitatea. Pentru că așa am făcut eu deal-ul meu cu Dumnezeu, să fiu onest, să fiu cinstit. Haideți să vorbim un pic, și am văzut acum că președintele care este bolnav de fobie și este s-a instalat dictatura în sânge noase, se conturează în alții Ceaușescu, el nu știe ce vorbește și nu știe ce face. România a rămas o insulă în Europa, acolo izolată. Deși în alte țări, cum e Italia, cum e Franța, cum este Spania, cum e Germania, cum toate țările din jur care s-au deschis total, au și cazuri de infecție mai multe ca România, au și morți mai mult ca România, dar România a izolat-o că așa are el. Chiar să primește și ordin de undeva sau probabil mintea lui insuficiente de bine gânditoare, instaurează dictatura asta. Văd că de tot prim-ministrul nu are niciun cuvânt de spus, guvernul numai totul este Iohannis și guvern și prim-ministru, totul numai el este. Și
Sigur că este o idee îngrozitor de grea să țină România izolată atât de tare, economia blocată atât de tare, nu mai comunică oamenii cu România, cu alte țări, nu sunt mai legături economice și chiar în țară tot este blocat. Deci le-am scris o scrisoare spunându-le că cu câți oamenii mai mult blocați și închis în casă, cu atâta le imprimi în minte această fobie, această frică. Sunt mulți care le dă liber să iese din casă și nu mai ies. Sau mintea s-a blocat să stea în casă, ce frică. Este o minciună la retragelor de ce să vă fie frică, căci nu este nimic de frică aici. E un virus ca toate virusurile. Sigur, în fiecare, nu s-au măsurat în anii trecuți, dar fiecare virus care de-a lungul iernii oamenii l-au luat și l-au dezvoltat, sigur că s-a manifestat mai departe și primăvara și dar numai că nu au fost căutate, nu au fost măsurate. Acum a găsit din virusul ăsta un instrument, o unealtă. Unii o fac intenționat, alții nu știu ce fac, alții au devenit addicți la ideea asta, alții au devenit cuceriți de frică și de teamă, au rămas blocat în panică. Nu știu dacă Ioanes este blocat în frică și în panică, ori primește ordin de undeva. Eu cred mai degrabă că e a rămas cu mintea subjugată de frică, de teamă, că este și un pic dominat de fobia asta a bolii sau a nu știu ce, orică este luat gustul dictaturii și trebuie să se întâmple numai cum vrea el și așa mai departe. Sper că ce este acolo, deputații, că aia care sunt acolo și cu senatorii, să fie mai realiști și să dea drumul la țară, să dea drumul la noi aici. Au fost 1000 ceva de morți în America ieri, s-a eliberalizat absolut tot. Lumea merge mai merge cu mască în magazine, dar este absolut tot liber. Restaurant dinăuntru, afară, terase, la plajă, peste tot este totul s-a revenit la normal. Și sunt, nu știu, și infecții de ori, nu ceva mii, dar virusul să ia, oamenii le-a nici nu știe că l-are și intră în sistemul imunitar și rămâne ca o vaccinare naturală și este foarte bine. Cei care, sigur, au probleme majore masă, preferesc să mască, își fac gargară cu apă cu sare pe nas, sunt protejați și bine mersi. Care ia virusul, dar îl ia și rămâne în sistemul de protecție a corpului. Și s-a dovedit științific acum că și nimeni care ia virusul respectiv și nu are simptomatologie nu poate să-l transmită. Deci virusul se transmite numai atunci când este activ, când se dezvoltă în corp, deci este biologic. Dacă nu se dezvoltă, dacă cineva a luat virusul și nu are simptomatologie, nu poate să-l transmite, că nu are ce să transmită. Virusul a intrat și a luat locul în sistemul de protecție a corpului imunitar și nu are ce să transmită. Nu știu, Ioanis nu știa asta, pe care trebuie să-l informeze cineva. Dacă sunt 100 de cazuri noi și se fac acum 150 de cazuri noi, au fost ieri, am înțeles, în România, pentru că s-au făcut de 100 de ori sau de 1000 de ori mai multe teste înainte și sigur că găsești mai multe cazuri, dar cazurile astea toate n-au nicio treabă cu nicio manifestare. Bravo lor că au luat virusul și sunt imuni acum la el și sunt liniștiți. Asta este cât despre virusul ăsta. Aici să vă vorbesc un timp despre acest sindrom al urei rasiale, care de fapt nu există. Este o invenție, este o minciună. Acest bărbat de culoare care s-a luptat cu poliția era un delinvent, a fost arestat de multe ori, a făcut de multe ori pușcărie. Ultima pușcărie care a făcut-o, a amenințat cu pistolul o femeie însărcinată să-i fure banii. A observat mai târziu că era însărcinată, că probabil că și viola sau nu știu asta, dar oricum beata femeie a născut un copil cu probleme din cauza șocului, din cauza fricii. Și sigur, omul ăsta făcea parte dintr-un rețea care făceau bani falși, care avea legitimație de FBI fals în buzunar, toate erau false, și se legitima ba FBI-ist, cu legitimație falsă, ba se ducea și folosea bani care erau falși, și sigur că poliția l-a arestat ca să bată rețeaua
de fabricare a banilor falși și sigur el s-a luptat în prima fază, în prima, prima instanță a lăsat să lege, dar după aceea când a fost vorba de să-l ducă mașină la, la să investigheze, să vadă legăturile lui cu acea mafie. Deci era un mafiot frumos, un om care trăia afara legii. Sigur, s-a opus și s-a luptat cu poliția, era și enorm de mare. Oricum, dacă îl lăsau liber la polițiști, pentru că se lupta cu ei și luptându-se cu ei, sigur, atunci așa era, s-a apărau și le puștau. Deci, n-avea... Este această dispută. Eu am pacienți polițiști și au o viață cumplită aici. Și numai cu oamenii, în marea parte cu oamenii de culoare au problema, pentru că ăștia nu se credă că spune ridică mâinile sus, nu le ridică, fuge. Și atunci, sigur că încep dispute între astea fizice. Nu se supun. Ați văzut și acolo, când, prin pare că ați văzut imagini pe la filmate, când devastau, când furau, când umblau dezbrăcat în pieragola, tatuat și beț și sticla de vodcă în buzunar și unii ridicate se ducea și pe lângă poliții și înjura și le vorbea urât. Deci cam asta este, ăștia sunt această ură rasială sau despre care am auzit chiar și la un, la un YouTube, care știți cumva pe acest om, George Bucnici, ceva de felul ăsta, care era total pe lângă subiect, total aiurea, probabil ne citim și el din ce scrie peste tot, din media care manipulează oamenii să-i dezechilibreze la minte, să-i dezinformeze, să-i folosească despre această ură rasială și vorbea și el despre asta cu mare durere că sunt ură rasială în România, ceea ce nu există acolo, așa ceva. Sigur, te ferești de țigani pentru că ei fură și îi fac rele. Sau te ferești și de alții care vezi că arată într-un fel anume. Asta înseamnă că îi urăști. Să vă că te protejezi pe tine, fugi de ei, te ferești de ei și atunci cauți să nu ai relații cu oamenii care arată într-un fel anume. Dar nu înseamnă că este ură rasială. Eu am fost martor în Paris, cum benzi de țigani furau de prin cutare la acolo la Eiffel Tower. Fica unor prieteni de mei mergea în metro în Paris cu încă trei prieteni. Ei erau americani, era româncă și era patru țigani, că noi iau, îi scriau cum să le jefuiască. Numai că asta înțeles românești și așa. Nu este rușine. Atunci, sigur că de oamenii ăștia te ferești. Dar nu-i urăși cu nimic, e treaba lor de ce fac, dar tu te ferești de ei și acest lucru este, îi se dă o interpretare că ai fi rasist, ceea ce nu există rasist. În America nu există niciun fel de rasist. Singurii care sunt rasist sunt oamenii de culoare împotriva albilor. Și nu toți, că sunt oameni de culoare educați și care sunt locul lor, sunt civilizați și sunt foarte bine. Dar ăia care nu le place să meargă la școală, ăia care trăiesc, pentru că America fiind o țară mare, e și multă lume de tot felul. Ăia care trăiesc în afara legii și să trăiesc doar furând, doar mințind, doar jefuind, doar parte din droguri. Deci acela care a murit, Floyd ăla, el era un dealer de droguri. El, în viața lui era toată în afara legii. Sigur, când vezi oameni de felul ăsta, atunci poliția este mult mai prudentă și mult mai atentă și mai agresiv, pentru că caută să-i protejeze pe ceilalți, indiferent de culoare. Întâmplător, polițiștii au fost alți, dar puteau să fie și de culoare. Deci, probabil că dacă el să... Nu probabil, mă sigur, dacă se spunea, da, uite, așa sunt eu, da, leagă-mă și merg la listă cu voi, adică merge la secție. El n-a vrut să meargă la secție, când au băgat în mașină, s-a luptat cu ei și sigur că mi-au văzut că avea și în buzunar și o legitimație de FBI care imediat au controlat și era falsă, atunci aici ai unul care e și cu bani falși și cu legitimații de oamenii legii false. Deci era un caz extrem de... E și din ăsta, ăștia au făcut presa și cu toate televiziunile și cu toate radiourile și cu toate ziarele, a făcut un erou. Sigur, mulți oameni de culoare, de oameni educați, oameni care au reușit de s-a desprins de acolo de la gunoiul societății, sunt împotriva și nu sunt de acord, dar
ce poți să faci când toate televiziunile sunt folosite de cazul ăsta, ca să manipuleze oamenii, ca să îmbrășbească. Sigur că multe proprietari de ziare nu trăiesc în America și nici nu sunt americani. Sau proprietari de televiziuni, de canale, nu sunt americani. Sau se lucrează foarte tare din acest caz, au încercat ei să au deviat un pic, au făcut o mutație și caută să lovească Trump, că din cauza lui Trump, polițiștii la omul de pe ăsta, ce treabă are bietul Trump cu așa ceva. Dar se caută totul ca să se canalizeze într-un fel anume. Bietul Trump a dus să-și facă o poză cu biserica, care tot e o devastatoră, tot acești delinquenți, acești oameni care trăiesc în afara legii, au dat foc unei biserici catolici din Casa Albă. Și Trump s-a dus acolo și a făcut cu Biblia și a făcut o poză cu acea biserică și a vrut să țină un moment de reculegere cu tot guvernul pentru această biserică, pentru că el fiind catolic era biserica lor, biserica Casei Albe, biserica președinției. Și e acolo să așa și sigur l-au dat în judecată că de ce au dat pe grupa de delinquenți, de ce a dat la o parte de acolo. Sigur că trebuie să protejeze președintele. Au mult de judecată numai ca să facă totul să saboteze, ca să nu reiese președinte. Vorbesc ca unul care este pentru Trump, nu sunt pentru Trump, sunt pentru ce e bine și ce e onest. Indiferent că ar fi Trump sau altul, nu-l cunosc pe Trump, n-am recunosc niciodată, probabil, și nici nu am nicio inclinație în sensul ăsta, dar este, după mine, unul din cei mai buni președinte care a avut America în ultima, eu știu, de la război încoace, poate că și înainte. Adică pentru America, să spun. Așa, deci se luptă totul pentru că omul vrea ca să împiedice corupția, vrea să împiedice toate neregulile care se fac pe socoteala Americii. America, oamenii din ești America pentru că a făcut aia, America nu face asta, așa, asta fac unii care au interes, niște oameni influenți care au un interes în lume și o folosește pe America drept un bustugan, drept un ciocan cu care, de prosade cu care dăm cap la alții, la unii și la alții, dar nu, America este o țară minunată, cu niște oameni minunați, ca peste tot de altfel. Toate țările sunt minunate și toți oamenii sunt minunați. Dar se găsesc câte unii care sunt necinstiți și sunt incorrect și se folosește de puterea țării respectivă ca să-și facă niște interese personale. Poate să fie un om, poate să fie un grup, poate să fie un interes de om sau de grup. Ia să aud vorbindu-se despre America, prin Europa, că America face și trece. Nu e o greșeală. Nu întotdeauna o țară este cea care face un lucru rău. Face un lucru niște oameni influenți care folosesc influența lor asupra țării respective. Mi-am amintit când a fost război în Serbia, Clinton a fost de acord cu lucrul ăsta. Dar sigur că au fost alte interese care au împins America acolo și de fapt tot felul de lucruri care, sigur, noi nu le știm, dar oamenii care trăiesc în țările astea sunt oameni buni și oameni de bine. Deci, dragilor, v-am zugrăvit în două, trei vorbe ce a fost aici. Da, acest om a fost un delinquent, a trăit întotdeauna în afara legii, a furat, a vândut droguri, a făcut trafic de droguri, a amenințat cu la furturi, a făcut lucruri neregulă. Da. Ultimul și a fost cel mai dramatic, pe care pe mine mă deranjează mai puțin și pistolul lui și femeia aia, mă deranjează că femeia aia avea burtă un copil, care șocul care l-a avut când a venit ăsta cu pistolul să jefuiască și nu știu ce să mai vrea, ce mai fi vrut atunci, a suferit copilul ăla și sigur că e un copil cu probleme în urma șocului, vedeți repercusiunile. Se pare că în viața asta niciun rău nu trece nepedepsit, așa și cu omul ăsta. A făcut multe rele, poate mult mai multe decât să știe și în mod sigur mai multe decât să știe. Și ucisa s-a terminat în felul ăsta. Se pare că nimic din ce faci rău nu trece, nu pleacă, fără răsplata cuvenită. Nimica din ce faci rău nu, nu, nu,
nu trece. Așa că trebuie să avem mare grijă cum trăim noi fiecare, să trăim onest și să căutăm să nu influențăm negativ pe nimeni. Atât dacă putem, sigur că mai greșim și da, dacă credem că am greșit, e bine să ne acceptăm greșeala și să o corectăm. Pentru că totul se plătește. Am știut pe unii pipinuri de pe acolo care le-a devastat, săraci, abia deschisă se prăvălire după perioada cu virusul, a venit ăștia în pielea goală și tatuați și beți și drogați și a fărmat, a rupt, le-a furat tot de acolo și piața poliției stătea în genunchi. Este ceva îngrozitor, este împotriva omului, împotriva, nu știu, am senzația că această minciună care e făcută de presă și de cei care au interese necinstite în a dezinforma și a influența, împinge lumea înspre rău, nu spre bine. Deci am senzația că lumea, civilizația nu evoluează, involuează. Am senzația că nu știu dacă merge în felul ăsta și se pare că, uite-te, am văzut, a fost un examen, a fost o trecere în revistă a ceea ce este astăzi în lume, ceea ce este astăzi în America, pentru că America fiind un stat de referință a civilizației, lumii, a forței, a puterii, unde regulând a pus în genunchi toată poliția americii, a provocat la manipulație și la minciună toate televiziunile și toate ziarele. Deci dacă pentru acest regulând toate televiziunile și toate ziarele au manipulat și au mințit, deci ce, nu știu, mă înfricoșează lucrul ăsta. Mă înfricoșează și care este pasul următor, că dacă merge așa probabil în curând, ce să facă, să supără Dumnezeu și dă o catastrofă și să termine cu tot. Pentru că aici noi ne naștem ca să învățăm bine, să putem evolua spiritual, dar unii să învățăm bine când nu prea ne lasă. Și oamenii buni se lasă manipulați și se lasă mințiți de tot ceea ce se vede în lume, de toate televiziunile și ziarele și YouTube-ul acum și pentru că, sigur, văzând pe băiatul ăsta, pe acest George Bocnici, nu mai minciun spune acolo că există în România și în lume lucruri de atitudini rasiale, ceea ce nu este deloc adevărat. E lipsă de gândire. Dacă cineva știți, îl cunoaște, se spune să-l caute. Dintre cei care mă ascultă. Lipsă de gândire sau lipsă de mi-e greu să cred că ea din motamod, din ziare și să vede la tinere tu care l-ascultă. Aș spune mai degrabă că este superficialitate să spui că și este rasism în România. Cum e rasism? Când oamenii se feresc de ea care sunt. În zilele trecute am auzit că două benzi de țigan se împăteau pe neva prin Moldova și poliția stătea și era frică și este ce să faci, să te ferești de ăștia, nu? Și atunci îi judeci ca atare. Da, uite-te, oamenii care trec în afara legii, care probabil că erau două bestie, ne-aibă știe, cei care erau proastă poliția să-i adune și să vadă ce erau cu ei. Sunt grupuri de mafie, de mafioți care practică felul de rele și atunci nu se întreg acolo. Probabil că asta este, nu știu, s-ar putea să nu fie, dar după cum se vede, cam asta este. Pentru că ăsta e trendul astăzi. Ăsta e trendul, cu cât te duci mai în afara legii, cu atât are impresia că e mai ușoară viața și e mai bine. E o eroare totală. Viața este ușoară astăzi, dar mâine este cumplită, e grea. Chiar în clipa când faci prea multe rele, se întâmplă ce s-a întâmplat lui Freud ăsta. Dumnezeu te împiedică, sigur. Și oamenii nu înțeleg nimica, înțeleg că nu aprofundează, înțeleg că acum bun, e ocazie cum să-i dăm în capul Trump, este ocazie cum să manipulăm lumea, e ocazie cum să toți să ia de fiecare la nivelul lui, ăia care sunt jos, hai să spargem magazinele și să devastăm și să luăm și să furăm și să stricăm ce a făcut ăștia,
așa, de pe prăvălia, de bijuterii, i-au furat asta, să râsărea cu orice și-a reparat-o, l-a spart și a furat și mâine. Deci la mine orice pe viață ăla și pe toată familia lui și toți clienții lui care au investit acolo, care, de la care el a luat bijuterii ca să ne vândă. Cum bijuterii lui eu. Deci ăștia la nivelul lor au făcut necinstit, ziarele și televiziunile la nivelul lor au făcut necinstit, tot felul de companii dintre astea, că sunt firme care organizează aceste demonstrații. Îi plătește, îi angajează pe oamenii care vin să demonstreze acolo de bani. Pozeam vorbind de un nume de firmă, nu mai știu numele. Parcă s-a întâmplat și în România, am înțeles așa, anii trecut. A fost ceva demonstrație. Da. Deci, vedeți, fiecare își arată foarte puțin am văzut, dar am văzut la ceva oameni de culoare care au spus că ei nu sunt de acord cu, nici cu atitudinea și nici cu să-l facă erou pe un pușcăriaș. Da, dar în general tot ce s-a văzut mai bine și s-a dus în toată lumea s-a văzut manipulația presei care da, este ură rasială. Eram în Paris și mi-a furat din geantă un marocan. Că noroc că eram cu ceva prieteni și au fugit și l-au prins și mi-a luat la documentul, era pe așa. Și am zis, sigur că pe câte vezi marocan dintre ăștia care au o privire din ferme, te ferește ei. Asta înseamnă ură rasială. Nu, asta înseamnă că te ferește. De ăștia care trăiesc în afara legii, care trăiesc pietrizați, respectiv legile lui Dumnezeu, de fii cinstit și onest și bunătate. Îi iubești. Dar ăștia care fac rele, nu trebuie să-i urăști neapărat, dar fugi de ei. Te ferești pe tine. Deci asta este ura rasială. Despre asta trebuie să scrie ziarele și televiziunile. Da, oamenii buni se feresc de oamenii răi. E asta. Asta este adevărul. Ceea ce spunea pe care o descria acest George Bucnici cu cuvintele că există ură rasială în România, nu există nicio treabă de felul ăsta. De altfel, aici în America, ca să vă fiu sincer, cei care sunt rasiști sunt oamenii de culoare. Am avut multe episoade de felul ăsta. Eu am primit astea. Sigur, eu nu, pentru mine toți oamenii sunt aceeași culoare și sunt aceiași oameni, indiferent de culoare, de pregătire, deci ca om de medicină trebuie să îi privești pe toți la fel. Dar sigur că vezi că unul te traumatizează și te amenință viața, fugi și devii ca un de fugă, te ferești. Îmi pare rău că am vorbit așa mult bătut pe linia asta și pe vorbim despre subiectul ăsta, dar cam asta este, de fapt, ce am vrut să reiese de aici, să știți toți cei care ascultat și să prieteni la neamușat. Nu există ură rasială în America albilor împotriva oamenilor de culoare, nu. Invers, da. Oamenilor de culoare împotriva albilor, da. Ei pentru că le place, nu toți, dar foarte mulți dintre ei și nu oamenii de culoare, ăia educați, urăsc albii. Nu. Oamenii care aia care trăiesc în afara legii și urăsc pe ceilalți pentru că nu sunt agreați. Ca și în România. Nu? Oamenii care trăiesc în afara legii nu sunt agreați de oamenii cinstiți și atunci ei îi sigur îi califică să îi zugrăvesc pentru un fel anume pe oamenii care sunt cinstiți și care se feresc pe oamenii care sunt necinstiți. Da. Deci, într-o concluzie, nu sunt ure rasiale în America. Nu există așa ceva. Există manipulații ale ziarilor, există, se politicizează tot aici, mai acum. Niciodată de când am trăit eu în multe zeci de ani aici în America și în lume, n-am văzut o politicizare atât de mare ca acum. Este această ură. Și ciudat este că Trump nu este de om de culoare. Că atunci, da, am putea zice că există ură rasială. Dar Trump este al de-a lor. Deci îl urăsc toți democrații și toți oamenii care îi deranjează el, care nu-i lasă să facă afaceri necinstite, folosindu-se de America. Sigur, îl urăște.
și fac totul, un glob întreg îl manipulează, tot felul de neadevărul, numai să-l dublevească că este ce altfel de cum este, că nu-i bine cum este, numai ca să nu fie din nou președinte, că știți cum este, nu le face pe placa, din potrivă de încurcări, ce cred foarte mult. Cam asta este aici, vis-a-vis despre această ură rasială și în România ură rasială împotriva dirigenților ăia care ia fetele minorile și le duce la prostituție în Italia și în Spania, aia care eu i-am văzut furând prin Bulgaria pe la Eiffel Tower și prin Paris și treceam, erau grupuri de fitani din România care coordonau tot felul de afaceri necinstite pe telefon la unii, ai luat aia, du-i-o, fugi, de să nu se prindă poliția, ai grijă, din nou cu aceasta, suntem aici, erau rețele, eu le-am avut pe că mie îmi place să merg la Paris la fiecare două luni. Și Paris este unul din orașele mele favorite. Și am adus prietenii de acolo ca să văd participarea unor vorbitori de limba română la lucrurile necesite care se întâmplă acolo. Dragilor, cred că pe asta am vrut să pentru că m-a îndurerat foarte tare toată această falsă idee care le bagă în mintea tuturor oamenilor de pretutindeni. Da, sigur, am văzut demonstrații și prin Europa, foarte manipulați. Dar cine demonstrează în Europa? Tot la fel, în Franța demonstrează oameni veniți din alte părți care se ocupă de lucruri ca să putește cu acel domn, acel om din Africa care mi-a furat mie pașaportul și ce mai să fure de geantă. În Spania, tot la fel, tot de peste Gibraltar, din partea Africii, mi-au furat geanta cu tot ce aveam acolo, așa de pe stradă. Deci, sigur că ăștia sunt care demonstrează, pentru că n-au ce face. Acum, și e adevărat că prin lume a ieșit la demonstrație că stând în casă atât de mult, a zis că avem un fan acum, hai că este ocazie să ieșim din casă și să ignorăm tot ce este, că facem demonstrație, să ignorăm legile astea cu statul în casă, cu purtatul măștii, că na, nimeni nu demonstrează cu pasta la nas. Da, a fost oribil ce a fost aici, a fost o demonstrație a inferiorității oamenilor atât de mari, atât de joasă, este ceva îndrâncerător și dureros, America, o țară atât de frumoasă și atât de bogată și atât de bine gospodărită, un grup de oameni tatuați, sunt pielea goală, beți, bogați, sparg magazine și fură. Deci furatul a devenit și ăsta, precum minciuna, au devenit niște legalități. Nu știu exact unde să mă ajungem, este frică că să supere Dumnezeu și sper să nu se supere, să aibă îngăduințe cu noi și dintre noi să se nască mai mult, să pună umăr lângă umăr și să schimbe oarecum ceea ce sensul drumului oamenilor înspre jos, să-l întoarcă invers, să meargă înspre să se rupe. Am venit aici ca să facem bine și să învățăm bine ca să putem să ne ridicăm pe Dumnezeu când viața ta sfârșită. Făcând rele, deci coborăm în jos. Deci, potriva venirii noastre în viață, este intră în conflict cu decenii s-a dat viața. Și dacă viața care ni se dă să facem bine, noi o folosim la facere, omenirea, mă refer, nu eu, nu dumneavoastră, dacă omenirea o folosește la facere, atunci Dumnezeu o ia înapoi, știi cum este, dacă nu ești mulțumit, ce Dumnezeu o ia înapoi. Deci dacă nu respectăm legea care guvernează, și care justifică faptul că viața ne s-a dat, dacă noi nu,
nu respectăm această lege, atunci de asta ni se ia. Ni se ia la toți, sigur că când se supără Dumnezeu, oprește. Că se pare că a devenit o educație mondială, cum să se mintă mai bine, o educație mondială cu toată presa și televiziunile să manipuleze și să mintă. Deci, am văzut că în Washington, peste tot în America, nu mai există, nu se mai vorbește nimic de virus, s-a terminat. Deci, nu știu, deși mai sunt oameni care se zice că se mai infectează, mai mor, dar nu mai există în toată lumea. Toți oamenii ăștia, haina de mostrat și l-a furat, și l-a spart, și l-a stricat mașini de poliție, și l-a... Da, așa este. Și fuf, mi se strânge stoma cu mine. Da, deci am vorbit un pic și despre acest virus, căci nu este ceea ce ne spune Iohannis că este și nu este o idee bună ceea ce oare el. Nu este deloc, deși e acolo un mare admirator și mâna lui dreaptă e acel, nu știu cum se cheamă, care eu nu-mi arătesc, se duce și el care e cu urgență, că de-a s-a făcut și infecționist acolo, să convingă deputații că trebuie să țină pe românii închiși mai mult și să bage frica bine în ei și să stea bine în genunchi. Da, este o eroare foarte mare. Hai să răspund la câteva întrebări. Îmi pare rău că astăzi n-am fost atât de plăcut și n-am fost atât de simpatic în ceea ce v-am spus, dar deci cum este, se reflectă asupra noastră lumina care calitatea a ceea ce ne înconjoară cu lumina sau întunericul, nu? E întunecat afară, ne întunecăm și noi. Sigur, eu personal sunt la fel de luminat pe dinăuntru, dar trăiesc în acest întuneric și vorbesc despre el cu dorința de a încerca să vă ajut să căutați lumina, să vă ajut să înțelegeți că acest întuneric sau acesta este o minciună, e o manipulație, nu e nimic adevărat. Este interesul unora care e însuși de cinstit. Nu poate să spun că un partid democrat care subvenționează toate nenorocirile astea, canalele CNN și toate canalele care pun atâta suflet în această nenorocire și în această, nu nenorocire, în această trăire de nivel extrem de jos, este, zic că este mult sub nivelul omului, prezintă și instigă la demonstrații și la rău și la asta. Avem o admirație pentru Obama, dar îl dezadmir în grozitor de tare, în loc să este să le spună acolo să liniștească, pentru că n-au dreptate. Dar din potrivă i-a încurajat, dar nu boteze cu trapiu, este o mincinie, nu e și ăla care avem o părere mai bună despre el. Am văzut că, de fapt, tot acolo este. Da. Dragilor, am să vă răspund la câteva întrebări. De aproximativ un an, am niște secreții în spatele nasului, se duc în piept, respirație șuierătoare, sinusuri curate, tuse seacă, simt tot timpul nevoia să-mi dreg vocea. Am făcut multe investigații și tot nu i-am dat de cap. Medicii dau cortizon. Este ușor de dat de cap. Deci este tipic o rinită alergică, este o infecție. Este inflamație a foselor nazale din cauza unei deviații de sept sau pur și simplu un efect post-traumatic, o fractură nazală în urma unui accident. Deci este acolo în fundul nasului, în unghiul ăla rinofaringian, unde s-a instalat o bacterie, care e bacteria creează secreții care cade în gât și dăm permanență o jenă în gât, se duce în bronhii și dăm permanență o jenă și tușim, se elimină acest efect flegmă. Da. Deci este o cistită alergică cu o infecție instalată, o infecție, o inflamație, o bacterie instalată acolo undeva în fundul nasului, cum ne vorbim mai devreme, cel mai simplu, da, nu e nimic în sinusuri, nu este nimic în bronchii, nu e nimic în gât, este decât această bacterie care se dezvoltă acolo, care cel mai bine este de curățat cu apă cu sare, gargară cu apă cu sare, care am spus-o de 5 milioane de ori, ascultat, am descris-o în niște
apariții trecute, aparițiile mele trecute, și faceți asta dimineața și seara, și de 3 ori pe zi. Este, cred că, singura tratament eficace. Și duceți-vă la mare, notați în apă, sau intrați în apă cu stare, treceți din greșeală în apă cu stare de mare pe nas și se curăță nasul. Deci nu este nimic altceva. E o chestie foarte simplă și foarte ușoară. Da. Întrebarea următoare. În cazul extremităților reci, este vorba doar de circulație proastă a sângelui sau mai sunt și alte motive? Da, poate să mai fie și un alt motiv. Poate este o circulație periferică foarte săracă, adică inima nu împinge suficient de tare sângele și sigur și se duce mai puțin sânge acolo, sau vasele sunt mai înguste un pic, din pricina faptului că ori inima nu împinge foarte suficient de tare, este inima mai firavă sau mai mică, ca, așa ca organ. Poate să fie contracții musculare ale extremităților, poate să fie o spondiză cervicală care dă contracții undeva pe brațe musculare și atunci sângele merge mai greu, trece mai greu, sau poate fi niște probleme lombare, niște sciatalgii sau niște discopatii lombare, sau chiar hernie de disc, care să fie niște tumori lombare care din nou acolo unde ies nervii din coloana vertebrală lombară, sau niște inflamații reșeate, de urmă astea, niște contracții a musculaturii picioarelor periferice și sigur din nou sângele pătrunge mai greu. Este ideal, este de sport, este foarte bine, mers pe jos, în activitate cu mâinile, cu brațele, gimnastică cervicală și lombară pentru flexibilizarea articulațiilor, a mușchilor, elasticitatea mușchilor și atunci sigur se deblochează zonele respective și afectează mai puțin nervii care se duc în periferie, în această periferie și sigur băi calde care ajută la o vasodilatație care sunt foarte bune. Dar mers pe jos, activitate, mers pe jos cât mai mult, lăsați o naipă de povestile penibile ale Iohannes să stați în casă și duceți-vă, mergeți cât mai mult, stați în picioare, biciclete, dați din mâini, faceți activitate sportivă cât mai mult, duceți-vă oriunde, la mare, la munte, peste tot oriunde și butonați telefoanele mai puțin și computerele, e la mare modă tehnologia, dar merge în detrimentul nostru. Păi la care le vând fac bani buni, iar pe noi ne strică, ne împiedică, ne oprește de la face activități fizice. Întrebarea următoare. Pe rezultatul ecografiei la 2 noduli de 3,4 mm scrie formațiuni transonice, nevascularizate, fără adenopatii axilare. Ce sunt acestea? Trebuie să-mi fac probleme? Deja mi este frică. Îmi revenisem după atacurile de panică și acum a apărut această problemă. Îmi pare tare rău. Nu, se pare că sunt niște formațiuni benigne, nu maligne. Deci nu neapărat sunt maligne, dar asta nu împiedică ca să vă liniștiți, nu e idee greșită să vedeți un specialist în zona respectivă la investigație noduli. De foarte multe ori nodulii sunt benigni, sunt niște noduli care apar în urma unor dezechilibru foliculinar la femeile mai tinere, care apar în urma dezechilibru hormonale, la femei care apar în urma unor traume. Era mare mult că femeia acum astăzi trebuie să fie să muncească ca bărbații, ca să fie egali, o eroare enorm de mare și sigur se traumatizează la sân, care ea trebuie să fie foarte sensibil și trebuie să fie sensibil și trebuie să fie îngrijit. Sigur, se produc niște traume care rămân niște cicatrici profunde și cam, de fapt, cam asta, în general, este originea nodurilor de sân. Unii merg spre cancer, unii rămân benigni. Depinde cum le este, nu știu, cum le este firea, n-aș spune eu, cum este norocul, că nu e chestie de noroc, e chestie de cum ne așternim, așa dormim. Cert este că în ziua de astăzi am mai văzut această luptă, că femeile trebuie să fie pompieri, să fie polițiști, nu este locul lor acolo. Ele deja sunt supra oameni, că fac copii, este o chestie pe care 100.000 de bărbați
pot să facă un copil și o femeie singură face și 10 copii. Deci deja este un privilegiu pentru femei, deja este un lucru extraordinar, că dacă n-ar fi renaștit, n-ar fi viață pe pământ, pentru ce trebuie să mai fie și pompiere, și zidar, și asta. Ar trebui, zic eu, chiar societatea un pic să dea o mai mare atenție femei, eventual să, nu știu, niște să fie ajutate mai mult decât bărbații, fără să fie, să fie obligate să muncească din greu de tot ca să poate să compenseze sau să anumite ajutoare. Dar mentalitatea care este astăzi este după mine în detrimentul femeii, căci trebuie să fie pe care cu bărbații. Nu. Sunt, zic eu, dintr-un punct de vedere social, sunt mult mai sus decât bărbații, din punct de vedere material, bărbații au mușchi mai mari până să duc ei cărcasă, care ei fiarele spinare, nu femeile sărace. Ele au alte trebuie. Fiecare e cu socuțeala lui astăzi, în viață. Este părerea mea. Îmi pare rău că supăr pe cineva, dar eu cred că așa este. Mihai, pune-mi întrebarea următoare. Deci, doamna, cea cu nodulii, nu vă îngrijorați. Nu, după cum se descrie, nu ar fi, sunt benigni. Dar nu luați în totalitate ceea ce spun eu. E bine să nu vă opriți investigația cu niște specialiști, dar până când vorbiți cu specialiștia, stați liniștite că se vede niște lucruri benigne și încercați să nu vă stresați, încercați și nu faceți eforturi foarte mari, brațele. Nu ridicați pietre de moare cu brațele și nu dați muncile din loc cu brațele. Lăsați să-i facă bărbații cu mușchi mari și cu beltul easy și bicep și strijei pectorale mari. Aia să mute pietre de moare. În asta mutați un beteluș, mutați un nepot de școlă. Asta să spune. Și bucurați-vă de viață că sunteți femeie și este un mare noroc. Că noi, bărbații, nu, niciodată nu gustăm sentimentul ăla de a fi mămică pe care îl gustă femeile. Eu cred că este atât de mult, e foarte mult. Următoarea întrebare, Mihai. Tumoare de un centimetru la urechea internă și Hashimoto. Da, Hashimoto este o afecțiune a tiroidei, deci anticorpii atacă tiroida. Deci tumoarea de un centimetru în ureche internă nu are legătură cu tiroida, sunt două chestii total diferite. Dar ce poate să fie, poate să fie tumoare la ureche, ori în urma unui mari traume în zona capului respectivă, ori un temporomandibular, un sindrom temporomandibular foarte mare, ori o fractură osului cranian în partea respectivă, ori o contracție vasculară, ori o contracție musculară, un torticolis imediat sub urechea, în partea unde este urechea afectată, torticolis care un torticolis repetat, deci niște întinderi musculare la gât care apar în urma unei nopții descul dimineața cu gâtul strâmb, cu gâtul țapăn, alea uneori repetate foarte des poate să dea să afecteze ramura tiroidei din partea respectivă și sigur se extinde mai departe. Deci încercați și tratați-vă mai întâi primul pas ceafa, pentru că în mod sigur cred că ați avut niște torticuri pe partea unei aveți ureche afectată. Tratați cervical foarte bine, musculatura cervicală. Și cât despre tumoarea urechii interne, urmăriți-o dacă nu crește și dacă nu vă deranjează, lăsați-o în pace. Sigur, poate că să nu fie un dor de ceară sau să nu fie, sau nu știu ce să fie. E bine de investigat mai bine și dacă fotografiați-o la fiecare 3 luni sau 6 luni și dacă stă pe loc și nu se face nicio modificare, lăsați-o în pace. Sigur, dacă apar modificări, atunci sigur investigați cu un chirurg specializat pe zona respectivă și încercați și vedeți ce este de făcut. Da, următoarea întrebare. Amigdalita cazeoasă afectează inima dacă nu e tratată. Ce pot face? Deci, amigdalitele.
amigdalele sunt niște formațiuni ale sistemului imunitar care atunci când virusul pătrunde înăuntru în corp, este un fel de filtru și oprește bacteria sau virusul respectiv. Corpii străini care atacă corpul, într-un cuvânt. Și atunci, sigur, atunci când îi oprești acolo, există o luptă între sistemul imunitar, între anticorp și corpul străin care vrea să pătrundă corp. Și atunci asta se inflamează foarte tare, deci inflamația semnifică lupta dintre ceea ce vine de afară și sistemul de protecție imunitară al nostru. Dar și se inflamează amigdalele atunci când se întâmplă aceste invazii străine de afară și sigur că uneori această infecție a amigdalelor repetate poate să dea tulburări la nivelul coloanei cervicale, poate să dea tulburări în zona gâtului, poate să dea, dar vorbim când sunt într-una, dese continuu. Da, asta poate să se întâmple. Da, și să le scoți să rămâi fără această protecție. Cred că cel mai bine este de uneori, sigur că amigdalele deci amigdalele este inflamația amigdalelor, da? Sigur că amigdalele, dacă sunt foarte des, dacă se produc acolo inflamație foarte des, devine o inflamație cronică, chiar fără să mai fie nicio invazie externă, rămâne ea inflamată de la sine. Și atunci există tradițiile de bătrânești, se trătau amigdalele, amigdalitele cu rece, făcând o constricție acolo și împiedicând anticorpii să meargă acolo, că unii anticorpii rămân și se duc acolo fără să fie nimic. Niște dezechilibru de relație între lupta sistemului imunitar și un eventual invadator de afară. Și atunci astea se puneau compresie reci și făceau contracție acolo, vasculare și să opre inflamația. Exact același lucru când te-ai lovit sau ai făcut o întorsă și pui gheată. Exact așa se proceda înainte. Era o înțelepciune populară, care era adevărată, era bună. Mai era încă una care papele la țară dădeau un gât, să zicea, o chestie fabuloasă. Sigur le puneau pe un deget ce puneau și ce se uitau și masau prin gât cumva sau amigdala, pentru că uneori rămâne un spasm acolo, chiar fără să fie nimica, când devine amigdalită cronică, rămâne un spasm acolo. Dar nu se mai fac lucruri dintre astea, nu cine știa să facă. Eu am apucat, era pe sfârșit de tradiția asta când ne-am apucat eu. Nu prea mai știa nimeni pe acolo, dar auzeam vorbele de astea. Acum, târziu, după ce m-am doctorit, am reușit să înțeleg și eu anumite valori ale tradițiilor, valori medicale, valori terapeutice a diverselor tradiții prezei românești. Tradițiile sunt incredibil de valoroase. Tot ce este astăzi izvorește din trecut, din tradițiile trecute. Este bine să nu uităm nici istoria și nici un fel de tradiție care există într-o zonă anume, pentru că de acolo putem să învățăm foarte multe. Deci tehnologia asta care este, după mine, este suspendată și mai mult prostește lumea decât o ajută, pentru că îndepărtează omul de om, este nerupe de tradiții. Nu am nimic împotriva tehnologiei, sigur ne folosim de ea acolo, unii ne ajută și unii ne folos, are și ea o parte bună, dar nu să ne dăruim în totalitate acestea. Să lăsăm jumătate din noi legați de tradiții, de rădăcini, de a respecta ce a fost înainte din strămoșii noștri, fie România, fie Anglia, fie, fie China, fie orice, deci fiecare pietric de pământ își are tradițiile specifice zonei geografice pe care nu este bine să le uităm, nu este bine să le ignorăm, este bine să le folosim de sursă de învățătură. Chiar dacă uneori în tradiții mai sunt și exagerate și mai sunt jumătate fabulație, dar tot jumătate este adevăr. În permanență există acolo o mare sămânță de adevăr. E o mare parte de adevăr. Repet, chiar dacă există fabulație, aia ușor, dacă te adătești o analiză de la o parte, dar rămâi cu bucățica de adevăr. Cred că am vorbit despre acea amigdalită cronică.
Da, este, e bine de tratat, nu le-aș scoate așa ușor, numai sigur că n-ai cum, nu știi cum să le tratezi și nu există o altă soluție, atunci sigur le scoți pentru a îndepărta acea inflamație care este acolo. Amigdalita este cu puroi în canale și se mai spune criptică. Puroiul este nimic altceva decât anticorpii care mor ducându-se acolo. Anticorpii nu au viață lungă, celulele noastre, care fac parte din sistemul imunitar. Se duc acolo, eventual, să se lupte cu ceva și mor acolo și aceste conglomerate, aceste cantitate de țesuturi, de celule moarte, se numește puroi. Sigur, e bine de eliminat de acolo, căci din cauza asta spusesem eu că radatul cât de mult storcea amigdalele și îndepărta acest puroi. Acolo sunt capilare vasculare, sunt vase care preia rezidurile și le elimină prin aparatele excretoare, ce să spun, dacă antibioticele nu lucrează, care este o variantă bună, este soluție bună și antibioticul. Dacă nu lucrează, atunci sigur și nu există o altă posibilitate, atunci sigur le elimini. Dar încercați mai mult cu antibiotice și poate comprese cu rece sau poate... Eu le tratez la copii aici, sunt copii care fac amigdalite, fac acea antibiotice lunar și le tratam, le manipulam amigdalele, le curățam și rămâneau și erau bine mersi. Pentru că nu întotdeauna când amigdala colectează puroi, când un proces inflamator se dezvoltă în amigdală, nu întotdeauna este un corp străin care vrea să pătrundă un corp. Uneori se creează exact ce este Hashimoto sau ce este o afecțiune a sistemului imunitar. Deci sistemul imunitar se duce acolo, pentru că e o greșeală undeva de comunicație, se duce acolo ca să lupte împotriva unui corp străin, dar acel corp străin e fiind acolo. Deci este o lipsă de o greșeală de comunicare între centrul dintre creier care guvernează și creează comunicarea între sistemul imunitar producător de anticorpi și segmentul local afectat de ceva nume, poate chiar dacă nu mai este, dar rămâne o afecțiune cronică și sigur curăncizându-se rămâne și legătura de sistemul imunitar de a trimite anticorpi. Dacă nu, vedeți că nu se merge nici cum altfel, sigur o scoate. La copii nu stea corpul scosul. La oamenii, la adulți, când deja corpul și-a format anumite pârghii de protecție, mai putem să-i scoatem. Da. Mai departe. Sub braț am iritații care nu se vindecă și bubițe care coc mereu. Ce să fac? În primul rând, trebuie. Acolo este un... A folosit probabil cartea societate iritative care va de asemenea sub braț pentru transpirație. Este bine de curățat cu apă și poate și cu săpun și oarecum transpir într-una și sigur că transpirația are în conținut ei substanțe care în mod normal se elimină și sunt toxine. Și sigur că toxina respectivă reinflamează acele regiuni care sunt acolo. Ideal aș pune eu cumva, nu știu, un bandaj sub braț în permanent spălat cât mai des acolo toxina aia din urma transpirației de sub braț, spălat într-una ca toxina să fie într-una eliminată și să nu afecteze leziunile care sunt acolo. Și sigur, spălat într-una cu mușețel de mai multe ori pe zi, de 3-4 ori pe zi, și eventual depus o cremă cu cortizon. Asta mai bine vă direcționează un dermatolog care știe mai bine dozele de creme care sunt în ele. Cu cortizon, cu pernizon. Dar ce este mecanismul? Mecanismul este căci transpirația permanentă reinvită, reintoxică
acele mici microleziuni care sunt sub rană acolo. În urma unor transpirații, ați dat niște niște transpirații, ați dat cu niște substanțe de astea de nu sub rană, antitranspirante, sau antimiroase, alea au fost toxice, nu au fost o calitate bună, au fost chinezești, probabil, de tot ce văd eu că este chinezesc, nu este în regulă. Deci nu știu ce să spun, sigur, e spălat cât mai des într-o concluzie, spălat cât mai des, dat cu mușețel, încercat de pus niște bandaje acolo care să absorbă și care să nu lasă transpirația, absorbă transpirația și să nu lasă. Transpirația care să irite pielea, să irite zona de acolo, zona de culetine respectivă. Și este bine că de văzut un dermatolog să ia o cremă cu cortizol antiinflamatoriu, dar ideea este că ideea este cea mai bună, după mine, cel mai eficace este de nu lăsa transpirația să reiezi să poți încă. Altă întrebare. Cum scap de urticarie cronică, deseori cu angioedem? Depinde această urticare, de unde este, de ce este dată. E complicat de dat un răspuns asta, pentru că trebuie o grămadă de, aș spune mai multe întrebări, cum se manifestă, unde e zona corpului, cum arată, cu ce, când apare acea care este un fond de stres, este un fond de a mânca ceva anume, ciuperci sau lapte sau produse sau poate să fie sau cum se cheamă dat de gluten, sunt multe care poate să dea așa ceva. Depinde, trebuie văzut care sunt, cred că cel mai bine este de făcut, de examinat un doctor de acolo, care e specialist, și cu ăla să poate analiza, să vă pune 100 de întrebări, mai multe întrebări colaterale, să vadă ce generează această urticarie. Poate să fie și un urticar slab, care îmi procesează foarte bine, limite mâncăruri, poate să fie o predispoziție, o alergie, sunt foarte multe. Cred că ce mai bine este de stat de vorbă cu cineva așa, față în față, că sunt multe întrebări de pus și multe răspunsuri de dat. De ce oare simt nevoia tot timpul, iarnă sau vară, să-mi umezesc tălpile picioarelor cu apă? Este o explicație sau este imaginația mea? Păi și imaginația, tot o explicație. Și imaginația intră tot într-o cauză. Poate să fie o cauză care să fie o explicație. Acum, poate să fie așa, poate să fie o ciupercă, un athletic foot, care usucă pielea foarte tare și atunci simți nevoia să umezești pielea, sau poate să fie niște neuropatii, poate să fie niște probleme de sciatic, poate să fie niște varice care afectează circulația în zona periferică acolo la tălpi, poate să fie un platfus, sunt așa multe, poate să fie un platfus și fiind un platfus cu volta foarte căzută, pielea se întinde foarte tare și întinsându-se foarte tare, sigur are nevoie de o lubrificare, că se usucă, pur și simplu. Deci dacă poate fi un platfus, dacă e un platfus, pune tot talonet. Dacă sunt niște probleme de sciatice lombare, care poate afecta acolo jos, asta e cu lombară. Dacă sunt niște probleme de niște varice, și sigur împiedică circulația periferică, tratați-le. Dacă este un atlet food, deci dacă pielea este foarte uscată, uneori mai crapă pielea, sunt niște felul de tulburări de piele de natură dermatologică. Dacă este un atlet food, atunci sigur este bine de tratat. Un atlet food înseamnă că este un mâncărime și se cam desface pielea, cade pielea de pe picioare, de pe tălpi sau pe la degete, se întâmplă tot felul de ispreți dintre astea neplăcute. Vedeți care dintre toate cazurile astea, dintre toate astea, poate să semne ceva. Nu cred că este doar ceva psihologic, nu, n-aș crede asta. Eu cred că sunteți bine cu gândirea. Nu este. Pentru să vedeți ce se întâmplă acolo pe picioare.
Eu zic să ne vedem peste 2 săptămâni și probabil că o să fie din ce în ce mai puțin în lume. Probabil că o să ne vedem peste 2 săptămâni și, pe urmă, o să ne vedem o dată pe lună. Și mă bucur că am fost împreună. Îmi pare rău că a trebuit să vorbesc atât de mult despre aceste erori și aceste lucruri neplăcute, erori, aceste distorsionări ale adevărului care s-a întâmplat acum și aceste manipulații care se întâmplă și sunt din ce în ce mai multe și care ne pun repede și ne conduc spre o gândire greșită. Dar e bine că ne putem ajuta unii pe alții, este bine că putem să fim împreună, este bine că putem să ne corectăm și să ne atragem atenția unii la alții că nu, asta nu e adevărat sau nu luăm serios. Asta este măcar atât să fie. Între timp vă las cu bine, ne vedem peste 2 săptămâni, miercuri de azi 2 săptămâni, ne vedem cu bine și să fiți sănătoși, să vă bucurați de libertate și pe Ioanis sau parte că nu știe ce face, săracul, și bucurați-vă de libertate și nu fiți speriați și nu fiți panicați că nu este nimic rău. Răul este mai mult o minciună. Devine rău într-adevăr în clipa când crede minciunile. Vă las cu bine și să fiți sănătoși!